prezint acest cont. Contul meu e mic, după cum ați văzut pe contul 21, dar mi-am făcut un alt cont de YouTube, se numește I Hate Rap, care acum vă uitați la el. Și data trecută, dacă vă amintiți, păi n-am putut să filmez cu microfon, dar acum pot și asta mă ajută. Și aici îl facem pe Dynamite în Brawl Stars. Facem pe Dynamite de rang 10. M-am jucat eu un pic și am pregătit așa opening. Aici avem și quest-urile. Deci sus mai avem și de aici bănuți de colectat. Haideți să vedem dacă în shop este ceva interesant. Poate și putem să cumpărăm ceva. Da, nu am găsit nimic. Deci, haideți să mergem să vedem la quest. Haideți la baut. Avem misiune la baut. Pentru că când filmez, păi nu pot să apăs muzica așa cred, adică n-am căutat și altceva. Păi am găsit acum cum să filmez pe iPhone cu microfon. Avem și cu FaceTime, dar să caut mai de unde. Trebuie să pun toate FaceTime, pentru că harta asta este foarte greu, pentru că sunt o mie de și asta e greu, ne face mai greu să câștigăm. Da. Dar eu mă pricep cu Dynamite, adică mulți mi-au zis, mă pricep și cu Poco, adică cei care e slab, tot mă pricep pentru că serios. Adică tot ar trebui să... Unii zic că e foarte greu să-i controlezi, să câștigi cu ei. Dar mie mi se pare că e ușor. Serios. Adică, mai ales la Diamond. Cu Barley, mie îmi place ăștia care aruncă diferite lucruri. Mai e necrușează. Aici trebuie să fii foarte atent să nu te pușeze prea des. Am dat. Mata. Iată. Am îmbăt și pe acestea. Ha. Bullstea. Bine, și după cum puteți observa, deja câștigăm și o să ne primim trofeele. Și o să deschidem opening-ul acesta. Și după, cred că dacă ne pice ceva, să începem la acel caracter, să îl creștem de rang 10, dar eu o să fac asta în off-camera.